De la începutul anului școlar au fost constatate nereguli grave în privința distribuirii cornurilor, atât din punct de vedere calitativ cât și operativ. Responsabilii Consiliului Județean sunt deciși să ia măsuri extreme, mai ales că, între timp, situația nu s-a îmbunătățit, dimpotrivă. Se poate constata că la momentul actual această firmă nu are logistica necesară să facă distribuția în județul Buzău. Deși a venit, înțeleg, la licitație cu 20 de dubițe, că ar avea rețea... A făcut dovada conform legii că are la dispoziție aceste autovehicole. Evident că nu le are. Am constatat că a folosit autovehicole neautorizate să facă acest transport. Neautorizate sanitar. Evident. Este una dintre constatările echipelor de control trimise de noi pe teren. Sunt zone pe care nu le acoperă. Ieri au fost colegii mei pe traseul Vintilă-Vodă-Bisoca. Pe Valea Slănicului, da? Acolo nu s-a livrat absolut deloc acest produs, nici măcar. De la bun început? Da. În aceste condiții, pe lângă notificările repetate, producătorul cornurilor a primit ultimatum. Discuția am avut inclusiv în această săptămână, în care practic am dat un ultimatum acestei firme. Fie va înțelege să livreze ceea ce am contractat, fie, deși nu ne dorim acest lucru, vom fi nevoiți să reziliem acest contract. În caz de forță majoră, Consiliul Județean are alternativa desemnării în regim de urgență a unui alt producător. După reziliere există această posibilitate ca pentru derularea programului până la finalizarea unei alte licitații să organizăm o negociere fără un anunț prealabil. Mă îndoiesc că după documentele întocmite, firma ar putea să conteste. Ieri, Campus TV a relatat că, în urmă cu 2 săptămâni, la firma producătoare din Turda au fost descoperite nereguli grave, iar comisarii OPC Cluj au închis temporar producția și depozitul societății, firma fiind amendată cu 100.000 de lei. La sfârșitul acestei săptămâni va fi gata și raportul întocmit în urma controalelor efectuate de o echipă mixtă de la Buzău, verificări dispuse de prefect. Fostul director executiv al Urbiserv și-a depus demisia de la conducerea societății și este în căutare de lucru. Care ați luat vreo hotărâre în legătură cu directorul de la Urbis? Astăzi trebuia să-și depună demisia. Da, am înțeles că este și o ședință a Consiliului de Administrație, postul rămâne liber, urmează să fie provizoriu acoperit de actualul director tehnic și de producție, domnul Dumitru Toader, urmând, după lege, în următoarele 6 luni să se țină concursul și să ajungă o altă persoană acolo. Directorul tehnic Dumitru Toader fusese desemnat să conducă societatea și în perioada în care fostul director executiv Silviu Nicoară s-a aflat în concediu de odihnă. Ruptura dintre edilul șef și fostul director executiv al Urbis s-a produs oarecum pe neașteptate pentru cei din jur, iar adevăratele motive nu au fost încă devoalate. Întrebat de jurnaliști de ce a demisionat Silviu Nicoară, primarul a dat un răspuns ambigu. Deocamdată pleacă la cerere, dar dincolo de toate chestiile astea este problema de o nepotrivire de caracter, ca să spun așa. Deci de acoperire în întregime a activităților prin managerii pe care îi are. Deci e mult de povestit aici și nu are niciun sens. Buzăul merge înainte, toate aceste societăți comerciale și compania de apă, vorbesc acolo unde este Consiliul Local implicat, trebuie să meargă cu eficiență și cu productivitate și cu mare viteză. Nu mai avem timp de așteptat, s-a stat vreo 20 ceva de ani de zile de pomană și trebuie să ardem etape. Suntem în această etapă, în sensul să facem lucrurile repede și bine. În următoarele 6 luni, municipalitatea va trebui să organizeze un concurs pentru ocuparea postului de conducere la SC Urbiserv SRL Buzău. Astăzi, la UPO a fost transportat un bărbat în vârstă de 69 de ani, care prezenta mai multe plăji la gât și pe piept. Pacientul a fost dus imediat în sala de operație.
Un pacient în vârstă de 69 de ani din localitatea Poșta Câlnău a fost transportat la unitatea de primiri urgențe a Spitalului Județean în stare foarte gravă, în șoc hemoragic. Acesta a suferit multiple plăci prin tăiere cu cuțitul la nivelul gâtului și toracelui inferior în scop suicidal. De cum a ajuns la unitatea de primiri urgențe, bărbatul a primit îngrijiri medicale și ulterior a fost direcționat în sala de operație pentru a fi operat. Medicii fac eforturi pentru a-l menține în viață. După operație, bărbatul a fost internat pe secția ATI-Orele, stabil hemodinamic, intubat, ventilat, analgosedat. Decât să cumpere 1500 de bomboane și să nu te alegi cu nimic, mai bine îți echipezi sistemul cu perifericele Genius. În luna februarie, la orice achiziție de 3 echipamente Genius diferite, ai 10% discount. Ultra Pro Computers, ultra buni în calculatoare.